Salutare băieți, eu sunt Cristi, astăzi o să jucăm stand-off și sper să mă aud bine, dacă nu o să mă uit pe filmare și o să filmez alt videoclip. Așa că astăzi o să joc cu un prieten, dar să intre. Trebuie să-i... Stați un pic că dăm 1v1 cu el. 1v1 cu el. Și că el este un prieten de-al meu, știi că mă rupe cu AVP-ul și vreau să văd dacă joacă cu AVP-ul așa bine, cum zice el. Puteți să jucați și voi cu el, ăsta e ID-ul și da, 177 853 și dați după aia dacă vreți. Eu acum o să joc cu el și da, să știți că a intrat, adică o să intre, stați așa. Eu am spus AVP, o dăm pe timp de match de început, dăm pe send ears, jucăm. O să dau fără sonor pentru că vreau să mă auziți, adică am pus puțin sonor. Sper că mă auziți bine. Eu mă pun cu AVP-ul, și să vedem ce face el pe parcurs, dacă mă omoară cu AVP-ul, dacă nu, stați așa că s-ar putea să nu fie pe AVP. Ai, mamă, și mi-a dat-o. Eu joc din sezonul 1, dacă nu știați. Deci, nu că m-aș da mare, dar sunt destul de bun. Copil. V-am zis, nu este un prieten de-al meu, este cineva care l-am găsit pe un live și spunea că e bun. Acum e campator. E copil toxic, fără supărare. Și faza e că o să-i spun să nu mai campeze, că e enervant. Nu mai... Frate, dar nu mai campă, toxicule. Spunea că eu sunt campator, eu nu. Dar el când campează nu știe cum e. Asta nu să mai vorbesc așa mult, o să vă las să vă uitați cum jucăm. Ia că o dăm pe cuțite, dacă vrea. Stai că o dau pe AVP. Stai să văd ce vrea.
Hai că o dau pe cuțite cu el. Ia fiți atenți. A, ce mi-a dat-o? Copilul ce mi-a dat-o. Easy. În sfârșit m-a omorât și el. Și dacă mă așa joacă el. Nu știu, eu îmi dau nota 8 cum jocăm. Ia s-a pus pe campa copilul. Fiți atenți că s-a pus pe campat. Nu știu, nu vreau să fiu rău, dar e prea campator, man. Nu m-am mai jucat de mult cu AVP, deci nu vă luați de mine că sunt și eu mai slab. Spuneți-mi în comentarii dacă joc bine. Și cam atât a fost scorul. O să mai jucăm și altă dată. Eu am fost Cristi, vă pe canalul meu, pa, pa.